Numele meu este Marius și astăzi voi face un tutorial în care să vă arăt cum să vă optimizați Windows-ul. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe dacă vă place ceea ce fac. Deci intrăm în setări, personalizare și la bara de activități. Ce avem de aici de jos. Opriți tot, toate opțiunile să le aveți pe disable. La start la fel, opriți tot. La teme să folosiți temele Windows-ului. La ecran de blocare aici să selectați imagine. La culori să opriți efecte transparență. Astea sunt aici la bară. Deși nu se prea văd. Pentru treaba asta vă consumă multe resurse, deci mai bine să le opriți. La fundal iară să selectați imagine. Ok, atât aici la personalizare. O să intrăm la confidențialitate. La general opriți tot. Scrie în cerneală și personalizare tastare. Aici puneți pe disable. Diagnosticare și feedback iară puneți de bază. Locație opriți. Camera, dacă nu folosiți camera, iară puteți să opriți. Notificările puteți să opriți asta, opțiunea asta. Ok. Calendar iar opriți. Apeluri telefonice iar opriți. Istoric apeluri opriți. E-mail iar opriți. La mesagerie iar opriți. Radio iar opriți. La aplicații de fundal opriți tot. Lăsați doar aplicațiile de care aveți nevoie. Ok, cam atât și aici. Intrăm la dispozitive. La autoplay îl opriți. La sistem. Notificări și acțiuni iar opriți. Mod tabletă opriți toate opțiunile și puneți aici utilizați modul desktop. Aici iar opriți opțiunea asta. Cam atâta și aici. Intrați la jocuri, la game. Opriți opțiunea asta de înregistrare clipuri din jocuri. Și la mod de joc lăsați-l pe on. Ok. Cam atât aici. Nu, chiar mai avem aici la aplicații. Și intrăm la setări hărți offline. Ștergeți toate hărțile și puneți pe disable opțiunea, pentru că nu aveți nevoie de hărți. Nu cred că folosiți PC-ul pe post de GPS. Aici are de instalat toate aplicațiile de care nu aveți nevoie. Pur și simplu dați click stânga pe ele și după aia dați pe de instalare. Ok. Intrăm în Control Panel. Intrăm în Hardware și sunete. Opțiuni de alimentare. Și Windows-ul vine pe opțiunea asta de echilibrat. Puneți pe performanță superioară. Dar dacă aveți un laptop sau dacă aveți probleme cu temperatura inclusiv și la calculator sau la laptop, lăsați pe echilibrat și mergeți în modificări setări plan. Modificări setări de alimentare complexe. Intrați aici la gestionare alimentator procesor și puneți la stare minimă, puneți un 30 aici la alimentat. Puneți 30, dați OK. După aia intrați și la starea maximă procesor și verificați să aveți 100%. După aia dați aplică. După aia intrăm în This PC. Dați click dreapta aici. Dați pe proprietăți. Setări complexe de sistem. Dăm aici la performanță setări. Și opriți toate animațiile astea. Puneți pe reglare pentru funcționare optimă. Dați aplică. Și apoi dați un restart PC-ului ca să aplice setările. Și cam atâta. Vă mulțumesc că ați urmărit până aici acest clip. Și până data viitoare v-am salutat.